Da, cum stați a toți Ce faceți? elevi? Seara asta facem un video. Să facem 1v1 sau 2v2. Hai. Da, vino. Începem cu 1v1. Aha. Vi rog frumos de subscribe, che non è obbligatorio che vreți, dar noi e foarte frumos. Să like. Adevărat, Denis? Aha. Eu fac video în română, în english și în italian. Da, am câștigat prima. Dar deja când am câștigat unul, eu mănânc un popcorn. Eu pot. Puneți subscribe și în canalul de Denis. Și în al meu. Fă subscribe. Când ne trebuie. Ne Da. trebuie 100 de likes. Și subscribe. Pentru noi este foarte frumos. Suntem, i-am doar 7. Tu cât ai? A? I-am doar 7 subscribe. Eu am 75 de subscribe. Da. Eu vreau 1.000.000 de like. Asta am play battle ăla de haur. Și eu. Eu la 5500 de bilioane. Eu la 1 bilion. Mai mult decât Mr. Beast. Mr. Beast are așa mult. Nu patim. Da. E pe greu. Dar dacă faceți like și subscribe, am să facem. Ca suntem așa cum creator. Verd fața mea. Ba. Poate că am văzut și eu altă dată sarsa mea, o simte la care e poză cu uscuselul la mare. La meu cuselul ăla. Denis, tu cu știți, cred. Poate că după facem un video de Rivals, adevărat? Da. În alt video facem un video de Rivals. Ca să vedem pe fața mai jos. Și de Rivals mi-mi place cel mai mult. A mine nu știu. Poate că vi arăt că mi joc. Satul și jucăm Rivals. Că l-am câștigat eu satul. Poate vine și Aileen, dar mine în Italia, Denis. Dar nu știu. Hai să mai Hai câștigat. ne jucăm Rivals acum. Da? Hai, eu sunt pe Rivals. Avem și eu. Te rog să pe Roblox poate să mi puneți follow. Sunt ăsta. Fac follow, sunt ăsta. Unde ești? Acum sunt pe Denis. Se cheamă Zoro, eu îmi cheamă... Nu. Ai primit ceva în shop? Ce? Ai primit ceva? S-a arătat ceva? Nu. Așteaptă să arată ceva pe shop. Îți arată un box? Box? Încă nu. Că le despre.
Ți-a dat un box? Unde? Ok, hai. Acum facem 1v1. Sau 2v2? 2v2. Te așteaptă? Nu, aleg eu. Acasă. Asta e grupul. Ai făcut? Da, facem 2v2. Se face puțin. O stau în salon să vine. Farina. Noi nu avem o stațiune. Noi se jucăm doar de telefonul. Este rupt. Eu asta. Asta și asta. El a prins ceva cu lopul. I-am prins la A murit unul? Da. Am făcut. Unde? A murit. Ți-am făcut un asist. Iau asta. Ia ce-am luat. Wow. Una s-a pus să sară. Nu avea să joace, că suntem prea buni. Da. E prea bine. Da. E așa easy. Acum suntem armă. De ce așa este? Că nu sunt buni. Hai de De se prea easy. Știi, unitatea schimbă culoare de arma mea. Hai să facem un punct. O facem 1v1. Ce să facem? 1v1. Mai nu. Când vrem amândoi, și facem 1v2. Eu niciodată am făcut un... Niciodată am făcut un 4v4. Dar 3v3 am făcut. Haideți eu fac doc. Eu sunt acolo foarte bun. Ăla doc. Video este acum de 8... de 9 minute. Poate că termine da 40... Nu să fie... Asta. Adi repede. Deja m-am murit. Sniper e bun. Dacă numai pe asta ai câștigat. Asta nu se mișcă. Da, acum îl moare că nu se mișcă. Am. Da. Iau alta acum. Poate Nu, eu asta. Adi repede.
ce ne faccio con io non fai niente di Bani. Come Așteaptă, el mor pe asta la ok? Are să pus în de viață. Ronaldo 1.50. Tenis. Nu adevărat. Eu iau minigun. Iau minigun. Brrsa. I-am Minigun e prea bun. Acum iau un altul. Iau un Minigun e grenade launcher. Bun. Minigun e S-a dus afară. amândoi. Alesio, Așa s-a bun. dus afară, am câștigat. Unul s-a dus afară. Asta bun. S-a dus afară. Am câștigat. Din noi doi. Denis pentru care cred că din noi doi. Simțim-o să puternic. Lasă-mi să pleacă. Du-te-mi acolo. Da. Ia. Încă o dată. Nu. Acum e ultima partidă. Te rog, bate un like. Că o să mult. Suntem să fac noi doi. La 12 Arina. Arina. Ce fac eu? Ce faci? Vreau să de bun. Eu vreau pe... O să Am eu. sniper. Enis, cum stai? Ce mâncă? Bine. Eu mănânc che custigă. Aha. Aproape am uitat. Dar că este fratele meu ăsta enervant. FC trebuie să ne stătăm dată. Eu nu pot că dorm. Pentru eu am stat acolo, după el la patul. Eu nu pot că dorm în salon. Da, și asta. Ieri a făcut acum acum prostul ăla. Am căzut ăsta tare. Pista. Pista. A murit unul? Eu mi uit în ele la pe nu pot mi uita vizuala ta. Am văzut ceva? E aici? Un curda perco. Nu, în curda prico. Nu, acolo. De... Eu știu unde.
Nu știu unde. N-am Am văzut. văzut acolo. Acum e mai bine cu șechin. Am câștigat eu, cred că. Am câștigat noi. Da. Am câștigat. Era acolo, jos. A, Denis, ce vrei de mâncare? Ales să găsesc ceva cald? Ia uite-te. Știuți? Ia. Nu știu prostul ăla. S-au dus amândoi afară. Am câștigat. Că amândoi s-au dus afară. Asta e zi. Asta și gata. După aia nici Da. pe un alt joc. Da? Va bine. A voi vi place mai mult Roblox o Fortnite? Pentru mine Roblox, pentru voi? Și pentru mine. Și pentru mine Roblox. Că Roblox are mai multe jocuri. Dar Fortnite are doar... Tu știi? Fortnite e cu pe asta. Dar Roblox. Am văzut ceva. Am văzut că costă pe... Astea sunt puternic. Pun pe ăsta. Non va bene che perdo. Nu vezi de stare. Am făcut-o sus. Denis, am făcut-o sus. Ăla cu... Tu știi ăla foarte puternic. Am făcut sus. Unde? Am făcut 200. Nu prea bun. Ce facem? Da. Așteaptă să fac Eu nu am armă asta bun. Eu sunt doar carat corn. Am doar ăsta. Da. Denis, poate închide. Eu pot să-l omor. Eu știu. Da. Îl strigăm acum toți, ok? E, nu știu pe toate. Ele din grup. Muriți acum! Anul tot muriți! Ia foarte mulți! Enis, noi că să mărăm pe unul, produc să moară. Am murit. Și chinul e așa bun. Am un doi spune pe ce. Joc. Acum facem
Denis, unde ești? Alem Nu ce? te văd. Eu nu fac, eu Trebuie să nu sunt mergem. super. Eu trebuie să merg. Pa! Pa! A toți, pa! Pa toți!